telefonul? Nu, mamă, nu. Am scăpat o mașină din fer. Sigur ai spart, adică sigur nu ți-ai spart telefonul. Las că te verific eu mai pe urmă. Da, mamă, da, n-am spart nimic. Să-mi iau geaca și-l fug. Am văzut eu un copil pe YouTube care s-a aruncat pe mine și s-a teleportat de scămarul. Ui! Dacă ciura, stai că am pus incorect. Și ui! Cum dă-i, tată, dă-i!